Salut! Azi învățăm sol diez minor 6. Acordul de sol diez minor 6 are pe lângă notele sol diez, si și re diez treapta a șasea adăugată, adică nota mi diez. Pentru a cânta acest acord trebuie să apăsăm în poziția a patra în bare cu degetul 1, degetele 2 și 3 poziția a șasea, corzile 5 și 4, iar degetul 4, poziția a șasea, coarda a doua. Ciupim toate cele 6 corzi. Alternativ, putem apăsa un bare mai mic în poziția a șasea cu degetul 1, degetul 3 în poziția a opta și degetul 2 pe coarda 1 în poziția a șaptea. Ciupim doar de primele 4 corzi. Sol diez minor 6 sau la bemol minor 6.